Mă numesc Evelina Oancea, sunt profesor învățământ primar la școala Euroed. Acest program urmărește să împletească cumva și să integreze disciplinele, tocmai pentru a pregăti copiii pentru contextul real al vieții. Făcându-i să învețe cu plăcere, integrând disciplinele din domeniul artelor, în disciplinele cumva mai statice, mai rigide, aduce acest element un plus valoare actului de învățare, prin faptul că ei devin interesați, pentru că nu doar execută, ci privesc o problemă în ansamblu și astfel reușesc să își mențină captivă atenția și reușesc să își însușească unele noțiuni cu mai multă ușurință. Cred că cel mai ușor pentru copii este să învețe fără să-și dea seama că învață, de fapt. Și asta urmărește acest proiect. Am observat la clasă că elevii și-au îmbunătățit foarte mult vocabularul de limbă engleză prin intermediul acestui proiect, prin faptul că au integrat ceea ce le plăcea să facă și au învățat uneori chiar fără să-și dea seama. Și lucrul acesta s-a simțit cel mai bine pentru că observam în urma acestor activități prin care foloseam metoda CLIL la lecțiile celelalte sau în temele pe care le aveau de făcut la celelalte discipline și foloseau cu ușurință o anumită terminologie, de exemplu, care era clar preluată de aici. Iarăși, metoda aceasta urmărește foarte mult lucrul în echipă, urmărește foarte mult lucrul în perechi. Deci, pe lângă faptul că dezvoltă partea aceasta cognitivă, dezvoltă vocabularul, dezvoltă foarte mult și niște aspecte sociale și emoționale la copii. Cred că pe lângă faptul că uneori e dificil pentru că sunt multe materiale de pregătit într-o astfel de lecție, la o lecție obișnuită, să zicem, în care nu folosim această metodă, avem anumite obiective pe care le urmărim, obiective specifice, iar în momentul în care integrăm această metodă, acest program, trebuie să deraiem cumva. Trebuie să ne asigurăm că avem și resursele temporale pentru a integra și noțiunile pe care le aducem prin intermediul CLIL. Uneori reușim cu ușurință să ne abatem, alteori trebuie să ne stabilim clar că anumit timp trebuie setat pentru asta. Cred că cel mai interesant este, pe lângă învățarea limbii engleze sau pe lângă învățarea unor structuri care aparțin limbii engleze, este faptul că elevii își dezvoltă cultura generală. Cultură pe care, din păcate, ne e teamă așa să nu cumva să o regăsim din ce în ce mai puțin la viitorii adulți. Prin urmare, orice prilej prin care copilul poate să adune o cărămidă la cunoștințele sale, a deveni un adult care reușește cu ușurință mâine să transpună ceea ce știe astăzi într-un dialog coerent, este un mare plus adultului de mâine. Da, recomand această metodă tocmai pentru că este un mijloc de dezvoltare atât pentru elevi, dar și pentru cadrele didactice, pentru că pregătirea unei astfel de lecții te dezvoltă pe tine ca profesor și pentru că susținerea unei astfel de lecții îți dă un vibe bun, un vibe în care copiii fac ceva cu plăcere și, prin urmare, tu, ca profesor, simți că misiunea ta este îndeplinită.